10. 5, 4, 3, 2, 1, start. Stânga 4, 100. Dreapta 4 plus pe cocoașă, deschide 5. 4 plus pe cocoașă, deschide 5, 30. Stânga 6, nu tăia. 30, dreapta 3. Deschide 4 plus. Legat de stânga 4 plus, semilung, deschide. Stânga 4 plus, deschide. 10, stânga 6, interior în 30, dreapta 4, închide în 3 pe interior cu noroi și cu pod. În stânga 5, legat de 5 pe cocoașă mică plin. În capă stânga 3 plus interior. Imediat stânga 3 plus interior. 3 plus 70. Dreapta 4 interior cu noroi. 100 până în sus. 4 interior cu noroi. 100 până în sus. Nu mai noroi. Stânga 3 plus semilung. Deschide. 3 plus semilung. Deschide. 20. Dreapta 4. Minus semilung. 20. Dreapta 6, stai pentru stânga 3, legat semilung pe interior, 3 semilung pe interior, în dreapta 5, 20, dreapta 6, cocoșe și dreapta 6, în 20, dreapta 5, în 20, stânga 4 interior, pe cocoașă cu noroi, stânga 4, noroi, 150, dreapta 5 ori 5 pe pod, ai început să mergi, dreapta 5 ori 5 pe pod, plin, 50, stânga 6, în 10 cocoașă și în 10 stânga 6 din nou, pe cocoașă lungă 50, din nou stânga 6, 50 și în capăt cocoașă și stânga 5 interior, în 20 dreapta 4 plus semilung, dreapta 4 plus semilung, semilung, 100, stânga 3 închide în 2, 4 plus semilung, 3 închide în 2 capăt, aici 3 închide în 2 la intersecție, 100, dreapta 4 plus plus interior plin, 30, cocoașă imediat stânga 6, 20, dreapta 6 pe cocoașă, în 10 stânga 5 semilung plin, în 20 dreapta 6 mascat, în stânga 6, în 10 cocoașă și în 10 dreapta 6 pe cocoașă, în stânga 6 pe cocoașă, în dreapta 6 100 la vale, în capăt dreapta 5 plus plus interior plin, 50, dreapta 4 plus târziu, semilung, ăsta e plus târziu semilung, o 6 pe cocoașă 50, în capăt stânga 4 târziu, legat de 3 plus pe cocoașă, 6, 50, în capăt stânga 4 plus, legat de 3 plus pe cocoașă, 20 stânga 4 plus, legat de 4 târziu, legat de stânga 6, 4, legat de 4 târziu, stânga 6, 20 pe frână dreapta 3 interior mult, 20 pe frână dreapta 3 interior mult, 20, dreapta 4 plus scurt, 4 plus scurt, legat de stânga 6 mascat plin, 30, în capăt dreapta 4 plus, puțin interior, în stânga 6 semilung, 20, în stânga 6 semilung, 20, stânga 6, 50, dreapta 6 pe cocoașă la sep, plin, 100, în capăt frână, dreapta 3 plus la Titi cu a 4-a, acolo jos dreapta 3 plus, cu a 4-a, 70, stânga 3 târziu, stânga 3 târziu, 3, 3, în dreapta 6, în stânga 6, pe cocoașă 70, stânga 6 mascat, plin, în dreapta 6, 30, în dreapta 6, 30, dreapta 4 plus târziu, interior, ori 5, târziu, interior, ori 5, în stânga 4, în dreapta 6, în stânga 4, în dreapta 6, 50, dreapta 4 plus, în 20, stânga 4 plus, în dreapta 6, stânga 4 plus, în dreapta 6, 30, dreapta 4 interior, dreapta 4 interior 30, 4 interior 30, stânga 6, în dreapta 6, 70, bravo mă, bravo, stânga 4 plus interior legat de dreapta 5 târziu, închidem 4, 5 târziu închidem 4, cocoașă puțin dreapta 50 pe frână, stânga 2 la intersecție, îl vezi, 2, bile nu tăia, târziu, târziu, în dreapta 6, 50, stânga 6 mascat 20, stânga 4 nu tăia pe pod la ieșire, în 20 dreapta 6, în 30 cu frână capcană, stânga 6 pe cocoașă, stai pentru dreapta 3 plus interior cu a 4-a, cu a 4-a, cu a 4-a, stânga 30, stânga 6 cu frână, stai, nisip pe frânare, 20 dreapta 3 la Iarcu pe interior târziu și vine mea sosire, 20 cu stânga 6 sosire. Iar am simțit că se chinuie. Da, da, da. Dar bine, foarte bine ai mers.